Bună seara și bine v-am găsit la Puterea Cuvântului. Sunt Oana Cătănoiu și iar în această seară l-am pe domnul Mihail Genoiu, care candidează din partea PSD la Senatul României. Bună seara, bine ați venit! Din păcate, Bună iată, seara ne și mulțumesc întâlnim pentru invitație. cel puțin ciudat, cu mult drag, nu față în față, dar este o perioadă dificilă în care, iată, dumneavoastră ați făcut campanie, ați luat legătura cu multă lume, o perioadă grea pentru toată lumea. Fost o perioadă grea, este în continuare o perioadă grea. Nu sunt din acei, nu fac parte din acea categorie de sceptici în care să nu cred în această pandemie și în acest virus, cred în el, chiar m-a lovit și m-a lovit destul de bine. Problema care am simțit-o în această perioadă a fost aceea de monitorizare și de felul în care au fost controlate și dirijate de către autoritățile statului toate aceste lucruri legate de pandemie, de lupta împotriva acestui coronavirus. Da, din Una păcate peste nu alta. toate politicile înțeles. N-am înțeles dacă vreți să repetați. Spuneam că nu toate deciziile guvernului au fost de înțeles, dar o să le dezbatem rând pe rând. Da. În primul rând, vreau să spun că dumneavoastră aveți o experiență destul de bogată. Ați fost consilier local, viceprimar, primar al municipiului Craiova. Care a fost cea mai fructuoasă perioadă a dumneavoastră și cu ce realizări veniți în fața alegătorilor? Oana, cea mai importantă experiență pe care am acumulat-o eu în decursul vieții a fost aceea de antreprenor. Deci eu am avut o experiență de 23 de ani în antreprenoriat, am avut propriile mele firme și cred că acest bagaj de cunoștințe cu care am venit eu în administrația publică a fost foarte important pentru felul în care mi-am pus amprenta asupra modului în care am administrat ceea ce am avut de administrat în orașul Craiova. Faptul că sunt un om responsabil, faptul că am avut responsabilitatea câtorva sute de angajați, am știut ce înseamnă să asiguri salariile pentru câteva sute de angajați și când spun de sute mă refer la 4-500 de angajați la un moment dat, a făcut ca eu să simt foarte, foarte bine pulsul societății în care ne desfășurăm. Regretul pe care l-am avut, lucru care m-a determinat să intru în politică, l-am și acum, pentru că mare lucru nu s-a schimbat în această perioadă, este faptul că această forță internă, forță națională a antreprenorului român, este băgată în derizoriu de multe ori de către autorități. Cred că este punctul slab al nostru ca țară, este punctul în care, eu știu, în România nu s-a creat niciodată un mediu prietenos cu mediul de afaceri privat. Și mă refer la capitalul autohton, mă refer la mici întreprinzători, mă refer nu la marile concerne, la multinaționale, pentru că acolo este Da, altceva și intrăm în altă discuție. adică, în momentul în care îți deschizi o firmă, vine o mulțime de controle peste tine. Asta se întâmplă, pe înțelesul tuturor. Știi, amenzi te descurajează încă de la început. Dacă mai ai noroc să poți plăti amenziile și să continui activitatea bine, dacă nu, iată, de la început ți se închide afacerea, mica afacere. Exact, la asta mă refeream, la mediul neprietenos. Atâtea țări și în atâtea zone am văzut unde orice control vine cu oarecare dorință de a te ajuta, de a te redresa atunci când greșești și de a te atenționa să nu greșești. Nu, la noi a fost în permanență o vânătoare a întreprinzătorului privat, a fost lăsat să greșească sau a fost de multe ori îndemnat să greșească pentru ca după aceea la primul control să-i se ia capul. Uitați-vă câte firme s-au distrus, câte firme din mediul privat au dispărut, n-au avut niciodată niciun fel de protecție din partea statului. Revenim acum la această situație, la situația accentuată de criză datorită pandemiei și în care totuși acest mediu de afaceri, acest mediu al întreprinzătorilor mici și mijlocii români este cel mai vitregit. Pentru că în spatele oricărei hotărâri care se ia de către guvern, nu vine cu nicio compensație adusă acestor oameni.
Mai mult decât atât, sunt măsuri care se iau și se iau pe repede înainte, fără să aibă niciun fel de logică și niciun fel de rațiune. Aș vrea să ating această problemă care a fost și este actuală cu piețele. Da, să spunem, domne, de vineri se deschid piețele și târgurile, dar de ce au fost închise? Foarte târziu a fost toată această decizie, asta este părerea mea. Așa cumva, de dragul alegerilor. Știți ce este cel mai grav? Se spune că, domnule, așa au hotărât specialiștii. Eu sunt de acord, dar specialiștii din domeniul medical au stabilit că piețele, târgurile reprezintă o zonă de risc. Dar de la a stabili acest lucru, specialiștii, și până a lua măsura peste noapte, de aici apare marea problemă și modul defectos cu care guvernul a gestionat aceste lucruri. Deci, s-au spus specialiștii, vezi că ai o problemă de risc acolo, da? Păi asta nu te împiedică pe tine, guvern, să nu chem la consultări asociațiile profesionale în care sunt constituiți acești comercianți, acești oameni, să ai o rundă de discuții cu ei, să porți niște discuții cu ei, să vezi cum gestionezi acest lucru și să fie un lucru consimțit de toată lumea. Nu, prefer să dai o hotărâre de guvern. Pentru că, iată, la început piețele urma să fie închise definitiv pentru o perioadă nedeterminată, după care s-a stabilit ca acei comercianți să iasă cu tarabele, cu păturile, mai bine zis, în cele mai multe cazuri, în fața piețelor, într-un mediu total dezorganizat, oamenii în stradă să-și facă cumpărăturile pentru sărbători. Adică totul este un haos total. E un haos total pentru că între acei specialiști din domeniul sănătății care pot să spună punctele de risc și cei care iau măsurile și modul în care iau măsurile, e o ruptură totală. Deci exact asta este problema care ne-a afectat, problema care afectează întreaga comunitate și acești mici întreprinzători și cealaltă populație, faptul că nu sunt consultați, faptul că nu există discuții și sunt puși să aplice aceste măsuri luate de specialiști, sunt pus să aplice oameni care poate n-au fost niciodată într-o piață, n-au fost niciodată într-un târg, abar n-au cum sunt lucrurile acolo și vin și iau hotărâri fără să consulte pe nimeni. Și își dau seama a doua zi că au greșit, revin și iar le... aici este partea cea mai slabă a acestei administrări, a perioadei prin care trecem. Credere, nicio măsură luată și poate de aceea nici nu au respectat toți normele și iată s-a ajuns la acest număr enorm de îmbolnăviri. Dacă vă amintiți, a fost așa o întreagă fluctuație. Bine să purtăm mască, ne ajută, nu ne ajută, iar s-a revenit asupra acestor decizii. A fost o perioadă în care toți am stat închiși în casă, după care relaxare totală, toată lumea în concedii. Oamenii efectiv nu mai știu ce să facă și în ce să mai aibă încredere. Pentru că în permanență a fost o bâșbâială, eu vreau să vă reamintesc că începând cu 15 martie și poate și ceva mai devreme, 15 martie 2020 a fost data oficială la care a fost declarată starea de urgență în România, dar aceste probleme apăruseră deja la noi. Am fost în permanență în centru situațiilor care au apărut. Am fost în permanență între oameni, am fost în permanență eu ca primar al orașului la vremea aceea, cu echipa pe care o aveam în jurul meu de viceprimar și city manager. Am fost în permanență în spitalele din Craiova. Vreau să vă aduc aminte că spitalul Victor Babeș, spitalul de boli contagioase, spitalul COVID din Craiova, a fost printre primele din țară care a fost dotat de către noi cu acea aparatură PCR pentru prelevarea și testarea oamenilor, care era de mare importanță la vremea respectivă. Exact. Nici nu vreau să-mi imaginez cum ar fi fost să avem niște spitale ca Reșița, spre exemplu, că tot este un caz mediatizat recent. Da, în perioada asta noi nu am dormit nicio clipă, am investit puternic în spitale. Vreau să vă mai reamintesc că tot în această perioadă, fără tamtam și fără a folosi într-un scop propagandistic și politic, am inaugurat secția de hematologie de la Spitalul Filantropia, singura secție de hematologie din Oltenia,
dotate pentru ATI și cu tot ceea ce este necesar și am făcut toate eforturile ca în Craiova și până la un moment dat în Craiova situația a fost foarte, foarte bine, a fost sub control. Dacă vă aduceți aminte, chiar am fost declarat pe un site de specialitate ca orașul cel mai, sau mă rog, pe locul 4 din orașele din Europa, cele mai sigure în perioada celor de iarnă. A apărut după aceasta o problemă și care cei de la Victor Babeș și pot să o spună oricând să o recunoască, în care Ministerul Sănătății a interzis spitalului Victor Babeș să se dea orice informație legată de această pandemie către primărie. Aici n-am mai înțeles de ce s-a întâmplat lucrul ăsta, de ce a devenit secret. Era mediatizat acest lucru, aflasem de anumite persoane că au coronavirus și era o tăcere totală și am zis, da, de ce? Că până la urmă, iată, și iată că am avut dreptate, aproape toți am avut sau avem cunoștințe cu coronavirus. Da, și în toată această perioadă... Da, vă ascult. În toată această perioadă... Da. S-a dorit o mușamalizare, o ascundere a adevărului. Noi am în permanență am acuzat, eu personal am acuzat de foarte multe ori lipsa de profesionalism a ADSP-ului, Direcției de Sănătate Publică, ele fiind cele care au dirijat pandemia și o dirigează în continuare în toate județele din țară. Dar vreau să vă spun un lucru, că aceste dispecerate sau aceste direcții de sănătate publică n-au făcut nicio clipă nimic de capul lor, n-au făcut altceva decât să transmită dispozițiile Ministerului Sănătății. Da, au fost un simplu executant. Bun, o să vă spun și eu pe scurt povestea mea cu DSP, foarte, foarte scurt. Iată, eu sunt în izolare, soțul și fetița mea au coronavirus, rezultatul fetiței a venit primul. Al soțului meu la un test rapid cu antigen a ieșit pozitiv, însă rezultatul de la DSP al lui, care este pozitiv, nu a sosit nici până acum, după aproape 2 săptămâni de la testare. Adică ar putea, dacă nu ar fi un om responsabil, să circule liber pe străzi, fără nicio problemă și să transmită virusul mai departe. Acesta este DSP-ul, pe scurt. Așa că aveți mare dreptate. Asta este, toată această problematică pe ei a depășit, au fost ca structură depășiți de complexitatea problemelor, o structură care era obișnuită să acorde doar avize în urma unui control sumar la noile societăți care își desfășurau activitatea și la un moment dat a fost pusă în această situație mult prea complicată pentru capacitatea lor ca dotări, ca structură și eu știu ca tot ceea ce s-a desfășurat. Dar știți că întotdeauna se făceau acele exerciții, de exemplu cum făceau pompierii, simulări de incendii, de tragedii, de proporții și așa mai departe. Până la urmă, care a fost rolul lor? Doar de distracție, de mediatizare a activităților? Că nu s-a simțit absolut deloc în această pandemie. Nu s-a simțit, chiar dacă, eu vă spun ce s-a întâmplat. La început lucrurile au plecat pe un făgaș normal. Mi-aduc aminte că imediat după data de 15 martie, a început acel comandament de situații de urgență să funcționeze, ne convoca prefectul și fiecare structură, că era primărie, că erau spitalele municipale sau județene, spuneau problemele și lucrurile funcționau destul de bine, până când, la un moment dat, guvernul a intervenit și a zis, domnule, dar de ce atâtea structuri care să-și atragă meritele la tot ce se întâmplă? Singura structură este guvernul. S-au interzis aceste întâlniri, s-au interzis aceste comunicări și s-a mers până acolo încât s-au luat hotărârea NAPO, dar fără să fie consultat nimeni. Vă aduc aminte că la un moment dat, fără să fiu consultat nici eu ca primar, nici nimeni din primărie, s-a luat decizia ca secția de maternitate de la Spitalul Filantropia din Craiova să devină secție suport COVID pentru... Da, bun. Ce înseamnă asta? Că se închide maternitatea. Am ieșit public atunci și am spus că este o mare prostie și o mare greșeală. L-am sunat inclusiv pe secretarul de stat.
Adică ar fi fost ceva de cumplit, atât pentru mame. Bine, nu știu dacă s-ar fi închis. Cred că mamele și copiii nou născuți ar fi stat la un loc cu bolnavi de COVID-19. Da, haideți să vă spun în final ce au făcut. L-am sunat, am mers până acolo încât l-am sunat pe secretarul de stat, pe Raed Arafat, i-am explicat că este o greșeală, că nu este posibil așa ceva. Și la fel, fără să mă întrebe nimeni, eu nu aveam vreun punct de vedere personal de spus. Eu nu aveam decât punctul de vedere al managerilor celor trei spitale pe care le gestionam ca primărie. S-a luat o hotărâre, la fel comitetul acela restrâns de situații de urgență, în care să se înființeze o secție de maternitate a lui Filantropia în curtea la Victor Babeș. Și ni s-a pus în vedere scurt, până la sfârșitul săptămânii, să funcționeze această secție. Nu vă spun ce eforturi s-au făcut și financiare și umane să creez o secție de maternitate într-un spital care nu avea specificul acesta. Și cu toate astea am făcut-o. Ce au descoperit cei de la DSP? Că aceiași medici au trebuit să-i mute de la Filantropia în curtea la Victor Babeș. Și practic tot o singură secție a funcționat până la urmă. Ce rost a avut? O greșeală totală de management la nivelul lor. O panică generală, pentru că eu am stat de vorbă cu viitoarele mame în acea perioadă și erau de-a dreptul terifiate de această decizie. Vă mulțumim că ați intervenit, pentru că asta este de spus, indiferent de partea cărui partid ai fi, ce opțiuni politice ai avea, într-adevăr acest lucru ar fi fost o greșeală enormă. Nu, știți de ce am intervenit? Am intervenit pentru că funcția m-a obligat la acea oră și pe de altă parte, soția unui coleg de-al dumneavoastră din presă urma să nască și mă suna din jumătate în jumătate de oră, săraca, nu știa unde va naște, cu cine va naște și cum va naște. Și era foarte... Da. Cumplită. Și să știți că există acel grup, chiar de primărie, acel grup public împreună împotriva coronavirusului și acolo absolut toate viitoarele mame treceau prin aceleași stări, adică în loc să aibă un confort psihic, acces atunci când au nevoie la medic, la servicii medicale, iată că mamele, viitoarele mame treceau prin ce treceau, prin acest coșmar și această incertitudine. Aici vreau eu să punctez lucrurile, că ele au ajuns în aceste puncte nevralgice lucrurile datorită faptului că la un moment dat fenomenul s-a politizat. Și s-a politizat nu numai atunci, s-a politizat și după aceea și vă aduc aminte ce zăpăceală a fost cu începerea școlilor. Începerea școlilor se cunoștea din 15 martie, că la un moment dat, la începutul lunii septembrie, că e 15 septembrie sau mă rog, în jurul datei, vor începe școlile. Și toată perioada asta de vară, de primăvară, de toamnă, nu s-a făcut absolut nimic. Absolut nimic de către guvern. Și s-a transmis, la un moment dat, simțind că se intră într-un colaps vis-a-vis de începerea școlilor, s-a transmis o ordonanță către primării cu câteva zile înainte, nici o săptămână, cred că 5 zile, undeva în jur de 10 septembrie, ca primăriile să răspundă de începerea anului școlar. Păi ce să răspundă, domnule, 5 zile? Ce se facă în 5 zile? Când ai avut posibilitatea să le dai această dispoziție de la început, să spui, da, domnule, ocupați-vă, dar asta o să transmite luna iunie sau luna iulie. Rând de coronavirus, deja cazurile se înmulțiseră, iată un vaccin apăruse. Să vă spun eu părerea oamenilor, aproape toți oamenii cred că școlile au fost deschise doar ca să se țină acele alegeri locale. Și acum se crede, aceasta este părerea tuturor, că după aceste alegeri parlamentare vom intra din nou în stare de urgență. Dumneavoastră ce credeți? Tot ce este posibil. Era foarte complicat să ai pe de o parte școala închisă și pe de altă parte sunt deschis numai pentru secțiile de votare. Și într-adevăr e posibil să fie un astfel de scenariu. Mi se pare o joacă stupidă acest lucru cu infectații de la o zi la alta. Când scad așa cu miile, când ajunge la 10.000, când scad la 4.000, în funcție de cum este interesul în momentul respectiv. La ora asta, apropiindu-se la alegerile, normal că trebuie să fie dată această tentă că au început să scadă
eu știu, infectații, ceea ce mie mi se pare absurd că după 2-3 săptămâni de închidere a piețelor, vezi, Doamne, au scăzut infectările, că de acolo veneau. Și e posibil ca imediat după alegeri să ne trezim cu o explozie, pentru că, vă spun, totul este o joacă a testărilor. De aici se produce totul. Câte testări se fac pe zi, cum se fac, la cine se fac și, în funcție de acest lucru, de acest algoritm, poți să scoți mai mult sau mai puțin. Vă spun sigur, vă spun din proprie experiență că oamenii nu au acces la testare. Un test costă undeva între 300-400 de lei, este o sumă enormă pentru un salariu minim pe economie, pentru o familie cu copii, spre exemplu, chiar cu un salariu bunicel. Nu este așa la îndemâna oricui să-și facă acest test la o policlinică. Dacă chem DSP, ajunge în câteva zile timp în care poți să mor dacă ai o formă mai complicată a coronavirusului și nu vine așa oricum, trebuie chemat de medicul de familie, mă rog, trebuie anumite insistențe, iar testele rapide cu antigen, care erau sigure în proporție de 98-99%, iată că au dispărut din farmacii, iar oamenii sunt nevoiți, așa cum spuneam, să meargă la policlinicile private, unde testul este foarte, foarte scump. Pentru că algoritmul a fost întotdeauna foarte greoi, este și mai greoi în acest moment. Vă vorbește un izolat acasă, confirmat pozitiv, da? Care a trebuit să facă toată această procedură cu un test din acesta din farmacii, cumpărat și împrumutat de la un coleg care l-avea întâmplător luat mai de mult, pentru că în ultimul Exact, moment nu se mai găsește. Da? da. Iar testarea PCR am făcut-o pe banii mei, pentru că n-am avut răbdarea pe acel canal foarte, foarte complicat și foarte stufos. Și cred că unul din motivele pentru care am traversat destul de ușor această afecțiune a fost și faptul că m-am testat de la început și când și a fost. Tratamentul imediat. Exact. Asta este, adică cumva oamenii care nu au bani, așa cum spuneam, în această perioadă, dacă au o imunitate scăzută sau dacă au afecțiuni asociate acestei boli, riscă să moară. Acesta este Da, riscă să. adevărul. Acesta este adevărul, este, dâncă o dată spun, politizat absolut totul. Uitați-vă ce se întâmplă acum cu vaccinul. Deci, vaccinul care nu se știe când vine, câte doze vin, în ce dată va veni, care este tipul de vaccin. Și deja am înțeles că ieri a venit la primăria Craiova, a venit o adresă în care se cerea până astăzi de dimineață să fie puse la dispoziție 6 spații pentru vaccinare. Păi stai puțin, pentru ce să vaccinezi ce? De unde graba asta? De unde iar lipsa de comunicare? De ce nu se comunică între DSP și Primăria Craiova? Da, să spună, domne, începând cu data de începem vaccinarea, hai să pregătim spațiile, trebuie să conțină asta, asta, asta. Nu, o simplă adresă, da? Foarte, foarte scurtă și foarte simplă, simplistă, în care până mâine la dimineață să spuneți mai. Nu se poate așa. Asta nu e un mod de a lucra. Este un mod în care nu vrei decât să-ți atragi meritele la tot ce este bine și să dai la alții tot ceea ce este rău. De asta spun că suntem victime ale acestei politizări la maxim a tot ceea ce s-a întâmplat cu această pandemie. Nu știu, din punctul meu de vedere, tot ce am făcut în perioada în care am fost primar, am făcut în binele acestei pandemii și în binele acestei lupte contra pandemiei, în investițiile făcute în spitale și la ora asta sunt în derulare proiecte și sunt proiecte pe bani europeni care s-au derulat în perioada în care am fost primar și se derulează și în această perioadă. La cele două spitale, Victor Babeș și Filantropia, sunt proiecte de 10 milioane de euro care se derulează pentru achiziția atât de materiale, dar și de aparatură pentru combaterea coronavirusului. La neuropsihiatrie există un proiect de 4 milioane de euro. La Filantropia se derulează un proiect european, cred că va fi finalizat foarte, foarte
rapid la începutul anului pentru reabilitarea secției de ambulatoriu, o secție care va fi atât ca și clădire reabilitată, dar și dotări de ultimă generație, și cât de curând va începe și reabilitarea celor două pavilioane centrale de la Victor Babeș. Adică investițiile în sănătate au fost și sunt prioritare. Nu mai vorbesc de faptul că doamna primar la ora asta a început în forță toate demersurile pentru finanțarea spitalului de copii, acel spital de pediatrie, mult dorit de toate mamele, de toți părinții, de toată comunitatea craioveană. L-am tot așteptat să vină din partea ministerului până când s-a luat această decizie și când s-a luat taurul de coarne să-l finanțeze din banii Consiliului Local. Iată că în sfârșit înțeleg, sănătatea este cea mai importantă. Mă bucur că aveți aceste proiecte. Care sunt totuși principalele obiective pe care vi le propuneți ca viitor senator? La ce v-ați gândit de această sănătății, care iată, într-adevăr, este prioritar, în special în această perioadă? În afară de sănătate, pe planul 2 este, din punctul meu de vedere, este învățământul. Pentru că învățământul la ora asta se confruntă cu practic un an de zile pierdut. Deci toți acești copii care sunt angrenați de la clasa, de la clasa 0 până la ultimul an, de clasa 12, au ratat un an de învățământ. Acest an nu a fost un an de învățământ. De asta, atenția majoră va trebui să fie spre învățământ și spre tot ceea ce înseamnă recuperarea acestui an. Noi avem în derulare programe la fel, sunt programe pe bani europeni, atât la achiziția de materiale și tot ce înseamnă pentru prevenirea și combaterea acestui coronavirus în toate școlile, dar și de tablete. Este un program, un proiect european destul de mare, peste 10 milioane de euro, dar și reabilitare și creare de școli. Sunt foarte multe școli care sunt în perioada de derulare a proiectelor, fie cu construcții noi, cu extindere de spații, tocmai pentru a face față acestor măsuri care s-ar putea pe termen lung să devină, eu știu, o obișnuință, acea distanțare, acele spații care trebuie să fie create între elevi, să nu mai avem clase cu 40 ceva de elevi. Deci că prioritatea numărul... Dar nu avem o certitudine, așa cum și dumneavoastră spuneți. Nu avem nici măcar certitudinea acelui vaccin. Acesta este adevărul. Da, nu avem... Mă îngrozește faptul... Da? Vă ascult. Da, nu avem nicio certitudine și atunci trebuie să ne luăm aceste măsuri de siguranță. De asta spun că pe planul 2 este acest lucru, învățământul, copiii noștri și tot ceea ce ține de viitorul nației noastre. În altă ordine de idei, o altă zonă foarte, foarte importantă este aceea a agriculturii. Agricultura care, din punctul meu de vedere, este... după sănătate și învățământ, acel domeniu vital pentru economia românească. Vedeți, România... Noi evolua. Da, pentru că noi avem tradiție în acest domeniu, este zona în care am avut tradiție în istoria Europei. Și care la ora aceasta, din punctul meu de vedere, țăranul român, producătorul român, este vitregit de orice suport. Nu vreau să scot în evidență decât ce s-a întâmplat într-un singur an, când a apărut o oarecare așa speranță, atunci când a apărut acel program cu tomatele și când efectiv simțeam un plus de producție, un plus de calitate pe piață de produse românești. Produsele românești nu sunt deloc ajutate. Producătorii români, și vă vorbește acum unul din cei care s-a confruntat cu acest lucru. E atât de greu, nu mi se pare nimic mai greu în domeniul antreprenoriatului decât să creezi un brand care să-ți pătrundă pe piață, să se bată, să se lupte cu celelalte branduri concurențiale pe piață. Ori din punctul acesta de vedere, noi ca și români nu avem niciun suport în fața marilor branduri.
Mă refer la brandurile din industria alimentară. Mă refer la faptul că nu reușim noi ca forțe proprii, fără ajutorul statului, fără ajutorul guvernului, fără ajutorul Ministerului Agriculturii, să impunem produse românești pe piață. Și asta se vede din ce în ce mai puternic și cred că este domeniul în care mă voi lupta foarte, foarte mult să le creez producătorilor din industria alimentară și din agricultură din România cadrul acela prietenos de care vă vorbeam la începutul emisiunii, să poată să-și desfășoare activitatea și să creeze branduri și produse românești autentice. Este mare nevoie de așa ceva și cred că toți oamenii sunt intrigați. Iată de faptul că piețele au fost închise, iar acum sunt nevoiți să cumpere produsele străinilor. Ca să nu mai vorbim de faptul că acolo este un spațiu închis cu aer care circulă în permanență prin acel sistem de ventilație, practic microbii se transmit cu rapiditate. Dar pentru că am zis că gata, am trecut peste acest subiect, vă las să continuați cu proiectele. Într-adevăr, agricultura e definitorie pentru județul nostru și trebuie să faceți ceva dacă ajungeți în Senatul României să o susțineți, în special pentru această zonă a noastră. Da, și știți ce voiam să mai scot în evidență? Faptul că se oferă în permanență ca alternativă această prezență a multinaționalilor, supermarketurilor, a celor care, eu știu, reprezintă o alternativă pentru piață sau pentru târg și pentru produsele agricole românești. Eu vreau să vă spun un lucru, ceea ce nu vrea nimeni să-l scoată în evidență. Dacă te duci în piață să cumperi o roșie sau un ardei, cauți în permanență tu ca și cumpărător acea roșie cu gust de roșie, care ne aduce aminte de gustul de roșie pe care din copilărie, da? Și orice legumă la fel. E, vreau să vă spun că în supermarket e cu tot o altă teorie și cu tot o altă mentalitate. Acolo se duc și se creează efectiv de către producători produse care n-au nicio legătură cu gustul, care n-au nicio legătură decât cu termenul de garanție foarte mare. Cantitatea de pesticide, cantitatea de conservanți, inclusiv din produsele agricole, este enorm de mare, pentru că întotdeauna producătorul este pus în situația și este obligat să dea un termen de valabilitate cât mai lung acestor produse, altfel fiind obligat să-și le ia înapoi dacă nu se vând. Și atunci n-ai ce combat. Facem analizele de sânge, adică ceea ce dumneavoastră spuneți poate fi verificat foarte ușor. Da, sunt lucruri care se pot verifica și care niciodată nu au făcut, eu știu, obiectivul principal al instituțiilor statului care ar putea să controleze aceste lucruri foarte, foarte simplu și foarte ușor dacă și-ar dori. Dar lucrul ăsta nu s-a dorit niciodată. De asta am fost de atâtea ori puși în situația să aflăm ulterior consumării produselor că s-au importat produse de alimentare din nu știu ce țară care deja erau infestate și când au fost să se retragă acolo, exact. Da, erau da. Pe punct să fost... retrase, dar este. De fapt erau consumate și nu s-a mai putut retrage mai nimic. Cam asta este viziunea și ăsta este lucru pentru care trebuie să ne luptăm, pentru că eu provin dintr-o zonă a noastră, a Olteniei, a Doljului, o zonă cu preponderență agricolă, în care suprafețele agricole sunt foarte mari, iar doljenii din asta trăiesc și care au făcut performanță întotdeauna din agricultură. Iar produsele lor trebuie puse în valoare la valoarea pe care și-o merită. Aș trece mai departe, dacă îmi permiteți, o altă problemă care trebuie pusă foarte, foarte serios în perioada care urmează este cea a alocării fondurilor pe regiuni. Aș pleca întâi de la modul de constituire a bugetului. Legea bugetului, care în fiecare sfârșit de an apare, da, codul fiscal pentru anul următor și care stabilește modul de constituire a bugetului fiecarei UAT, fiecarei autorități publice locale și care este pentru prima dată în anul 2020 când acest guvern nu a făcut o echilibrare a bugetului primăriilor acestor localități. De ce spun acest lucru?
apar sincope în cursul anului. Ori apar sincope, cum a fost anul 2020, în care pandemia a făcut ca economia să nu meargă la adevărata turație și atunci sumele încasate din impozitul pe venit sau din taxe și impozite să fie sub nivelul la care au fost previzionate, sau sunt ani în care previzionările sunt făcute greșit de către guvern datorită schimbărilor legislative care apar. Toate guvernele PSD-iste de până acum au făcut acea echilibrare a autorităților locale în perioada de sfârșit de an. Adică s-a constatat că din diverse motive bugetul alocat de către Ministerul Finanțelor OAT-ului nu a fost realizat și atunci din alte cote, din alte surse, din cotele special de TVA, a venit Ministerul Finanțelor și a făcut o echilibrare la nivelul OAT-urilor, la nivelul bugetului acordat la începutul anului. Este pentru prima dată, cel puțin în ăștia 8 ani de când sunt eu în administrație, în care acest guvern nu a făcut nicio rectificare în acest an. Practic s-a promis un buget la începutul anului, buget în care, în afara faptului că nu a fost realizat din motivele care vi le-am expus, dar mai mult decât atât, a fost mult diminuat prin alocarea fonduri suplimentare în sănătate, că a trebuit să ne ducem acolo să injectăm bani, și la sfârșitul anului, când am tot așteptat sume ca să vină să ne echilibreze bugetul, n-a mai venit nimic. Acest lucru nu trebuie să mai întâmple niciodată. Acest lucru trebuie să fie scos din meteagna Ministerilor Finanțelor și guvernelor care conduc această țară, că nu poate să pună pe butuci economia unei localități, a unui municipiu sau unui județ prin aceste metode în care una s-a promis la începutul anului și alta să se întâmple în cursul anului. Deci este un domeniu în care mă voi implica foarte mult modul de constituire a bugetului autorităților publice locale. Apropo de ce facem cu industria Horeca, care iată este la pământ și care aducea foarte mulți bani la buget. Adică oamenii s-au trezit, patronii s-au trezit peste noapte că iată trebuie să-și păstreze afacerea, să plătească o chirie, să-și plătească angajații, dar totodată să închidă restaurantele, să rămână cu terasele acum când e iarnă și nu mai merge nimeni la terasă. Ce e de făcut cu ei? N-au fost deloc sprijiniți de stat. Cea mai mare problemă acestor oameni a fost la fel că au fost închiși peste noapte. N-a stat nimeni de vorbă cu ei, n-a stat nimeni să-i asculte, să vadă cu ce probleme se confruntă și să le se propună măcar o soluție, măcar o variantă de compensare a acestor pierderi enorme. Cred că cea mai mare pierdere și pe care, eu știu, Partidul Social Democrat deja a avut o întâlnire cu patronatele din industria Horeca, cea mai mare problemă este aceea pierderii personalului. Personalul care este dat în disponibilitate, care, eu știu, societatea cărui local nu funcționează în această perioadă, nu poate, oamenii nu pot trăi cu aer. Oamenii în momentul când sunt puși în liber, că probabil că, eu știu, și societatea poate să suplinească sau să poată să susțină un 75% o perioadă după care nu poate să reziste foarte mult, acei oameni migrează, acei oameni pleacă dintr-o parte în alta, iar riscul cel mai mare pe care îl văd eu este ca migrația să din nou înspre vest, să înceapă să plece din nou după locuri de muncă, acolo unde statele sunt mai înțelegătoare, unde terasele au început să fie funcționale și sunt funcționale și localurile au început să deschidă în perioada aceasta de iarnă. Iar noi nu facem altceva. Da. Da, nu facem altceva decât să-i pierdem, pentru că o parte din banii care i-am luat ca ajutoare de la Comisia Europeană puteau să se îndrepte spre această industrie cea mai lovită. Din punctul meu de vedere, această zonă a economiei Horeca a fost cea mai lovită și puteau să se îndrepte o parte din bani, măcar din preluarea de către guvern a unei părți din impozitele care le-au de plătit, din acele dări către stat care le-au de plătit la salariul fiecărui angajat, făcând în așa fel încât societățile să poată să-și păstreze angajații. Este un parteneriat deja la ora asta.
Da, a fost o bătaie de joc pentru că li s-a spus așa, inițial, să aveți absolut tot ce trebuie pentru igienă, dezinfectant pe masă, meniu sub formă electronică și așa mai departe. Aveți asta? Bun, avem asta. După care s-a trecut mai departe la acea distanțare, mesele așezate la 1,5 m, 2 m distanță, nu-mi amintesc exact cum era. După ce s-a realizat și acest lucru, punct cu punct, pentru că au fost multe și nu vreau să le înșir acum, le-au închis localurile. Adică asta s-a întâmplat. Ei așa au gândit, noi respectăm tot, iar voi ne închideți. Bătaie de joc, bătaie de joc, pentru că după ce că erau și așa într-o perioadă extraordinar de grea, se obligă să mai facă niște cheltuieli degeaba, pe care să nu poată și le recupereze niciodată. Acestea sunt cheltuieli făcute degeaba. Niciodată nu o să poată să-și mai recupereze banii din lucruri care nici măcar la vremea respectivă n-au fost utile și care tu, ca și autoritatea statului, te-ai răzgândit de la o săptămână la alta ce să facă. Este o zonă lovită foarte, foarte puternic. Este o zonă care, pe lângă cei cu comercianții din piețe și târguri, eu zic că ei au fost cei mai loviți în această perioadă. Și repet, faptul că nimeni nu le întinde o mână de ajutor. Oare din acei bani luați de la Comisia Europeană, rambursabili, nerambursabili, nu se poate duce o cotă sub o formă sau alta de întrajutorare a lor? Asta este marea, marea întrebare. E Iar întrebare revenind la... pentru că răspunsul știm foarte bine. Îl știm foarte bine, nu? Pentru că nu se dorește. Și uitați-vă că nimic ce este românesc, nimic ce este autohton, nu este sprijinit sub Nu nicio este formă sau alta. sau promovat. Aici este punctul cel mai sensibil. Aș mai spune ceva legat de finanțar și de modul care se dirigează banii la ora aceasta în țară. Este vorba și de împărțirea acestor bani europeni, care nici acest lucru nu este corect. Eu vorbesc la nivelul primăriei orașului Craiova de mai bine de un an de zile de acele proiecte strategice. Și de faptul că Comisia Europeană, la un moment dat, ne-a transmis acest lucru, că vor fi finanțate de către forurile europene, da? Proiecte strategice care privesc anumite zone din țară, UAT-uri, zone metropolitane și așa mai departe, dar care să aibă un studiu la bază. Și am început acest lucru încă din anul 2019, să lucrăm la aceste studii și lucrăm și se lucrează și la ora asta în primărie. Ceea ce este foarte important de reținut este faptul că guvernul nu a făcut public nicio clipă acest lucru. Și singurul oraș care a beneficiat și beneficiază, și uitați-vă acum că a scos capul în momentul când a fost făcut public programul de reziliență și de relansare. Și când apare singurul municipiu din România, municipiul Cluj, cu o cotă de 1,3 miliarde de euro, Exact, da. da? Apare prins în acest program de reziliență. Ce s-a întâmplat? Ministerul Dezvoltării, care derula până acum tot ce însemna bani europeni, a fost scos din joc. Toți oamenii de acolo, care au fost scoși din această ecuație, s-au mutat derularea banilor europeni la Ministerul Fondurilor Europene, iar Ministerul Fondurilor Europene a ținut sub preș toate aceste informații. Au fost invitați primarii municipiilor, reședință de județ acum 2 săptămâni, la Ministerul Fondurilor Europene, chiar la guvern, și s-a discutat cu premierul despre aceste programe de reziliență. Știți ce cunosc toți primarii? Că programele pe reziliență trebuie să fie maxim 75 de milioane de euro și să privească anumite domenii. Nu ni s-a spus la niciunul dintre ei și nu s-a spus nicio clipă că aici intră și proiecte strategice și că singurul oraș care este pregătit cu un proiect strategic e Clujul. Dar de unde a știut Clujul?
că un proiect strategic din acesta, studiu de fezabilitate, de prefezabilitate, cum are Clujul, și care este o valoare foarte mare și care a costat vreo 7 milioane de euro și care se face în vreun an și jumătate, 2 ani de zile, n-a fost făcut de când i-a chemat premierul și ministrul europene pe primari și până când s-a publicat programul de reziliență, adică în timp de 2 săptămâni. S-a făcut cu mult timp înainte. De ce singurul oraș care a știut de aceste proiecte strategice a fost Clujul? Și acum ni se pune pe tapet această structură a fondului de reziliență în care apare doar Clujul, iar Craiova și toată zona Olteniei nu apare cu nimic, în condițiile în care noi lucrăm, cred că suntem după Cluj primul oraș din România care lucrează foarte puternic la acest proiect strategic care privește acest tren periurban care se lege localitățile din jurul Craiovei cu punctele de intermodale în care sunt, eu știu, cele mai importante puncte din oraș, Fordul, aeroportul, gara și spitalul regional, și cu acel mijloc de transport care înseamnă la Cluj metrou și la Craiova poate să însemne metrou sau autostradă suspendată și care se lucrează la acest. De ce noi nu suntem prinși cu el într-un program de relansare strategică a țării? Pentru că toate sunt făcute pe ochi. E o decizie revoltătoare, iar oamenii sper că vor afla de această situație. Mulți dintre ei, nu știu dacă știu bine că ați adus în discuție acest subiect, sper ca toată lumea să afle și să ia măsuri, pentru că doar de noi depinde să schimbăm lucrurile. Da, măsurile se pot lua acum, duminică, pe 6 decembrie, pentru că eu vă garantez că în momentul când o să ajung în Senatul României, mai ales că cunosc foarte bine și foarte în amănunt aceste probleme, știu să mă lupt pentru ele, știu să mă lupt pentru oltenii mei, să mă lupt pentru doljenii mei, pentru că nu numai doljenii și craiovenii sunt afectați, e afectată toată zona Olteniei. Sunt afectați inclusiv sunt afectate o localități care au primari peneliști. Dar ce aveți, oameni buni, cu Oltenia? Cu ce am greșit? Este opțiunea noastră, este viziunea noastră politică de a fi de o culoare politică sau alta. Dar asta nu-ți dă ție dreptul să vitregești o întreagă zonă de orice formă de finanțare, că vorbim de bani europeni, că vorbim de programe de reziliență, că vorbim de rectificări bugetare guvernamentale și așa mai departe. Toată această zonă a fost vitregită și aduceți-vă aminte ce s-a întâmplat în istorie și de câte ori am avut guverne cu culoare de dreapta, această zonă a țării a fost uitată. De asta întotdeauna am spus ce s-a făcut în Craiova în anii 2012-2020 nu s-a făcut niciodată până în anii 2012 de la Revoluție încoace. Este cumplit ce se întâmplă. Eu chiar sper ca lucrurile să se schimbe și că oamenii să află această situație, pentru că mulți nu sunt informați cu adevărat despre ceea ce se întâmplă. De la un lucru care poate părea banal, cum a fost închiderea căsuțelor de Crăciun, iată, la ceva de proporții atât de mari. La asta s-a ajuns. Da, s-a ajuns pentru că suntem... Bineînțeles. Hai să fii serios, sunt căsuțe peste tot, în toată țara. Da, sunt firește, căsuțe care au... Sunt în parcuri care încă funcționează, adică este absolut același lucru. Am văzut chiar mai mult decât atât, prin toate comunicatele, că DSV-ul a închis căsuțele, că nu erau autorizate. Păi în primul și în primul rând că acest DSV, Direcția de Sănătate... Sănătate de sanitar veterinară, nu are nicio legătură cu ceea ce nu este de origine animală. Alimente care sunt de origine vegetală n-au nicio treabă. Cu atât mai mult că sunt chioșcuri care nu vând alimente. Sunt chioșcuri acolo în piața Mihai Viteazu care vând... Da. Și ce treabă are atunci Direcția Sanitar Veterinară cu... Cu acești comercianți care sunt veniți din toate colțurile țării, care... O decizie de dreptul absurdă, de aceea am și adus-o în discuție. Mai avem doar câteva momente până se încheie emisiunea noastră și vreau să le spuneți ceva telespectatorilor. De ce trebuie să iasă din casă pe 6 decembrie și să meargă la vot?
Trebuie să iasă din casă pe 6 decembrie, pentru că aceste lucruri, aceste răutăți de care eu v-am vorbit astăzi și pe care vi le-am spus și care sunt numai o parte din ele, nu trebuie să mai se întâmple. Aceste răutăți sunt acelea care eu știu, condamnă Oltenia la subdezvoltare. Noi am fost cei care am dezvoltat Oltenia, sunt investițiile cele mai mari făcute, v-am spus de ceea ce s-a făcut, o mică parte din ceea ce s-a făcut în Craiova, ce s-a făcut în județul Dolj în ultima perioadă, iar aceste lucruri trebuie să continue. Eu consider că în perioada în care primăria Craiova a fost condusă de administrațiile social-democrate, începând cu 2012 și până în 2020 și de aici încolo, în continuare, s-au făcut cele mai mari salturi din punct de vedere calitativ al orașului. Din acest motiv, trebuie să veniți la vot, trebuie să veniți să vă susțineți pe cei care vă aduc binele și care vă aduc dezvoltarea orașului și a zonei în care trăiți. Nu trebuie să fim victimele unei declarații la subdezvoltare pe care ne-a transmis-o și care ne-o dă la fiecare clipă la ora aceasta guvernul. Eu vă mulțumesc mult pentru prezența la emisiune. Vă doresc să treceți cu bine peste această perioadă de izolare și mulțumesc să aveți mult succes. L-am avut alături de mine pe domnul Mihail Genoiu, fost primar al Craiovei și candidat la Senatul României. Sunt Oana Cătănoiu. Vă doresc tuturor o seară cât mai plăcută.